Ce dotări are un Opel Meriva vechi de 10 ani? Ușa spate se deschidea în sens invers. Așa arăta mașina din profil cu ambele uși deschise. Puteai porni motorul fără să pui piciorul pe frână. Aveai geamuri manuale pe spate. Aveai climatizare pe două zone, scaune încălzite și volan încălzit. Ca să știi când poți deschide ușa spate, aveai aici un LED verde. Spațiul pe bancheta spate era uriaș. Aveai un portbagaj uriaș cu fund dublu. Caroseria avea forma aceasta pentru a oferi mai mult geam pasagerilor spate. Aveai un mâner aici ca să ieși mai ușor din mașină. Avea o cutie automată cu 6 trepte și frână de parcare electronică. Multe comenzi pentru radio și CD și ăsta era afișajul. Aveai faruri automate. Oglinzi reglabile electric. Aveai afișaj analog și un mic computer de bord. Avea un motor de 1,4 litri cu 120 de cai. Aveai volan îmbrăcat în piele și comenzi pe volan. Faruri cu halogen și proiectoare de ceață.